Salutare prieteni, astăzi 26 august 2020, a treia lună de vară. După cum am promis, o să prezentăm iepurii pe masa mea și să-i dăm drumul. Bun, prieteni, avem aici o femeluță de vârsta 5 luni, venită la mine în adăpost de 3 zile, făcut de parazitată, vaccinată tot, din rasa rea german. Și așteptăm peste 3 luni să înceapă montele, să începem să montăm. Ce pot să vă spun despre această femeluță? Că are gene foarte bune, o genă din Sibiu și o mamă din aici, de un vecin de sat, care a fost o producție proprie. Pot observa pe femeluța asta multă musculatură. Burtica este la locul ei, adică mâncărica pe care o mănâncă. Nu este brun. Nu pot spune că blana este foarte bună, dar e decentă pe timp de vară. Văd că încă n-a început să năpârlească, doar abia ce-și mi-a de părul. Și să trecem la următoarea femeluță. Bun, prieteni, avem aici a doua femeluță, vârsta 7 luni. Așteptăm luna viitoare să începem montele, să pot opresc un produs bun din ea ca să pot să montez cu femeluța de aici. Ce pot spune? Că am luat-o pentru rasă și pentru corpul ei. N-a fost deloc vaccinată, nici deparazitată. Am vaccinat-o, eu aștept poate săptămâna următoare să o deparazitez. Să vină veterinarul. Da, s-ar putea să vină veterinarul. I-am făcut evomecul, 0,2 ml. Ce pot să vă spun despre femeluța asta? Este lungă. Și foarte frumos. Da. Și încă musculatura nu este la locul ei. Așteptăm sezonul montelor. Să montez. Și să trecem la următoarea rasă. Avem aici un mascul de 5 luni pe rasa fluture german. Foarte frumos și mare. Da, însă punctele, părerea mea, nu sunt chiar la locul lor. Dunga este stricată aici, dar poți să vii să filmezi mai bine aici. Dunga foarte puțin, oricum el este foarte blând. Îți spune? N-are, cred că e învățat cu pozele și cu filmările de cât i-am făcut. Da. Și el e oricum e un mascul foarte frumos. Eu aș vrea să-l țin la reproducție. Se uită el mai urât așa, dar e frumos. Da. N-aș vrea să montez cu el până face de vârsta de 11 luni, pentru că n-aș vrea să-l stric. Poate unii îmi spuneți că la 10 luni este bine să-l montez, dar poziție are, cât de cât. Are, dar le are bine. Eu zic că poziția este foarte bună. Ce pot să observ la masculul ăsta? L-am ales cu toată inima. El a tras la mine și l-am luat. Are 2 săptămâni când este la mine în adăpost. La fel și femeia. O să o arăt imediat. Da, el este un cap. Nici măcar nu trebuie să stai pe lângă el ca să stea acolo. Ia fi atent. Ia dă-i drum puțin. Dă-i drum puțin. Da, este un mascul cu o blană decentă. Foarte, foarte. Ce decentă, mă, că e frumos. Da, dar blana trebuie să fie mai Da, trebuie să fie mai exacte punctele. Da. Hai să aducem și femeluța. Bun, băieți, am adus și femeluța. Un tată de alb-negru. Am vrea să vă spun că tata are alb-negru și masculul. Femeluță de 5 luni. Cu mamă din Sibiu. Și tată dintr-un vecin de sat. Cu producție proprie. Și eu pot să vă arăt la femeluța că este o blană foarte bună. Puncte, mi se pare că sunt la locul lor, avem aici 3 puncte. Da, din greu, e că e așa foarte puțină blană. Da, este foarte puțină blană. Până la 8 luni o să țin singuric, că nu o să o bag cu nimeni și așa nu cred că oricum nu merge. Doar cu ăla deasupra ei. Ăla mi-e frică să nu se monteze, între ei căsnici. Oricum am un cuști, sunt cuști multe, am un soțin. Arătăm la final și cuștile. Da. Asta este o rasă care mie îmi place, este o rasă deosebită. Aș vrea să mai iau o femeluță din altă parte ca să pot să fac o schimbare de funcție și să montez, bineînțeles, femeluța pe care o să iau în următoarele săptămâni, să montez cu masculul acela. Și pe asta să o duc la alt mascul. Pot să o duc la un alb albastru, un alb negru, poate o montez cu un janet, nu se știe. O femeluță foarte bună. Dunga, la fel ca la mascul, este foarte bună, este foarte groasă. În rest, punctele sunt la locul lor. În cap, mi se pare mie. De obicei rasa lor e așa cu minte. Da. Doar că e puțin speriată. Da, este
este ea așa învățată la poziție, dar masculul... Da, a văzut, masculul e învățat la poziție, că ai mai făcut poze și filmări. Da. Hai să trecem la următoarea. Hai să trecem la următoarea rasă. Bun, avem aici rasa cap de leu. Doi prichindei, nici nu știu ce sunt, i-am primit. Mi se pare, ei sunt frumoși, sunt butuci. Și aș face și o comparație cu doi puișori, pe care imediat acum o să vi arăt. Pune pauză, te rog frumos. Uitați, aici avem doi puișori dintr-o femeluță metis de urea și un tată cu orcitură de urea german galben. Da, nu știu ce, ăștia au fost, deci ăștia doi sunt frățiori, ăștia scap de leu, ăștia doi sunt frățiori. Ăștia cap de leu sunt frumoși și ăștia sunt frumoși. Ce pot să vă spun despre acești doi pui? Au fost... Uite, își despart urechile. Au fost 10 frățiori. E văzut aici, unde am californiane pe care o să-l prezint imediat. În cușca asta am avut femeia cu puii. Nu mi-am dat seama când trebuie să fete. De sus. Nu mi-am dat seama când trebuie să fete. Și m-am trezit fătați. Și au supraviețuit doar ei doi. Doar ei doi au rămas. Au fost 3 într-o cușcă pe care o țin numai de monte. Pentru monte, numai pentru fătări. Pare rău că am greșit. Și în aia cine e? Și am avut 3. Unul a murit că nu sugea și numai ei doi au rămas. Pot să fac într-o comparație ăștia doi în aceeași vârstă și o să țin până la 2 luni jumate cu mama lor. Pentru că nu vreau să apară stresul. Și mama lor, bineînțeles, dacă trebuie să o bag aici sau în altă cușcă și trebuie să mai fac cuști pentru că trebuie să mai vină o femeluță de berbec la mine în altă post. Se băgă la loc și să trecem cu femeia de berbec. Am adus și femeluța de berbec german, gestantă, pe data de 5 septembrie trebuie să înfete. Prima fătare. Are 10 luni de zile, 4 săptămâni de când este la mine în adăpost. Gestantă cu un mascul de la același crescător, doar că am vândut masculul pentru a lua încă o femeie de berbec. Foarte frumoasă această femelă. Da, este frumoasă, ăștia pui. Deja a început să-i dea și țâțele, cum se spune. Ce pot să vă spun, această femeie este foarte dementă. Nu este învățată să mănânce, cred că din grătarul pe care l-am la ea. În rest, un cap bun, un corp bun, la fel zic, dar... Urechile sunt făcute exact perfect ca la berbecul german. Da, însă nu știu ce să fac ea. Să rămân, poate opresc cu 2 urmași din ea ca să pot să asta, nu știu, o să mă... Eu zic că o să arate șmecher dacă o să se semene cu taxul. Da, o femeluță Salander, berbec german Salander și așteptăm sezonul să înfete. Da. Bun băieți, cam aceștia sunt iepurii mei. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Am făcut clipul cu 3 sau 4 zile în urmă. Dar sper să vă abonați la canalul meu de YouTube, să dați un like, un share, un subscribe și să rămâneți cu bine. O zi bună!